Era tot un copil mic pe nume Nicolas, lui îi era frică de aproape orice. Într-o zi a cerut dacă poate să se spele cu mama lui pentru că îi era frică. Ăsta e singur. Mama mi-a zis că da, dar să nu se uite în sus și în jos. Din greșeală s-a uitat în jos și a spus lui mama: asta ce este? Ea a spus ușor și mirată: micule, este doar un tufiș cu el. Și a zis: mama, astea două ce sunt? El a spus, i-a spus iarăși: mirată, micule, sunt două sirene. Tăi a făcut același lucru cu tatălui. Tatălui a zis că da, doar să nu se uite în jos. Din greșeală s-a uitat și a întrebat: tată, dar asta ce sunt? Asta ce este? Tatăl lui a spus că așa este, doar un șarpe, micuțule. Apoi într-o zi a vrut să doarmă cu ei doi pentru că era frică. Ieri a spus că da, doar să nu se uite. Supără. Din greșeală s-a uitat. Ce a spus? Mama, pornește sirenele. Șarpele este într-un trufiș.